O, Doamne, Tată, vin să mijlocesc pentru lucrarea Ta. Binecuvântă lucrarea Ta din lumea întreagă, lucrătorii Tăi, pe toți frații și surorile mele care se ridică în numele Tău și vestesc cuvântul Tău, plădetul Tău, sfârșitele putere de a vesti cuvântul Tău. Mijlocesc-o, Doamne, și Te rog ca Tu să binecuvântezi toate bisericile din lumea întreagă care sunt după voia Ta și slujitorii bisericilor care sunt după voia Ta. Îți dai putere de a vesti cuvântul Tău. Binecuvântă, Doamne, toate organizațiile misionare și misionarii care sunt după voia Ta din lumea întreagă. Dă-le resurse și putere de a vesti cuvântul Tău. Mijlocesc-o, Doamne, și Te rog ca Tu să binecuvântezi toate organizațiile evanghelistice și evangheliștii care sunt după voia Ta în lumea întreagă, să le dai putere de a vesti cuvântul Tău. Mijlocesc-o, Doamne, pentru toți cei care se ridică în numele Tău și îndeoseb cei care vestesc cuvântul Tău prin televiziune, prin radio, prin presa scrisă, prin cărți, prin evanghelizări masive sau personale, în azile, în orfelinate, în spitale, la cei necăjiți, întristați, îndurerați, umple de Duhul Tău Sfânt și dă-le putere de a vesti cuvântul Tău și cât mai multe suflete să se împace cu Tine și numele Tău să fie slăvit, înălțat și glorificat. Mă pun și eu la dispoziția Ta, sunt vasul de care Te poți folosi, curățește-ți vasul, eliberează-mă de tot ce nu este după voia Ta, umple-mă de Duhul Tău Sfânt, echipează-mă, Doamne, cu toate darurile Duhului Sfânt care să mă facă folositor Ție și lucrării Tale, cu toate roadele Duhului Tău Sfânt și dăm putere din puterea Ta de a Te sluji, de a Te vesti, de a Te mărturisi. Umple-mă cu Duhul Tău Sfânt și fă ca din mine să curgă râuri de apă vie și să fiu un clocot pentru Tine și lucrarea Ta. Pun în mâinile Tale lucrarea Ta din lumea întreagă, lucrătorii Tăi, mă pun și eu în mâinile Tale și proclam virința și puterea Ta cea mare și cred că Tu vei lucra. Pentru că Te rog în numele și pentru meritele Domnului Iisus Hristos. Amin. Ogoarele sunt gata de recoltă, dar lucrătorii sunt așa puțini. Mă dăruiesc, o Doamne, în întregime, ca să culeg recolta dintre spini. Sunt aici la dispoziția Ta, cheamă-mă, Te voi asculta. E timpul potrivit pentru popoare, mai sunt în lume încă mari comori. Iisus mai cheamă oamenii în lucrare, să fie toți cu El biruitor. Sunt aici la dispoziția Ta, cheamă-mă, Te voi avea.